Crezi că ai probleme musculare când simți durere la cea mai mică mișcare? Slăbiciunea musculară nu doare, dar te poate ține departe de toate activitățile preferate. Sarcodin ajută la creșterea forței și masei musculare, reducerea riscului de cădere și fractură, îmbunătățindu-ți mobilitatea. Vino în farmaciile Catena și recâștigă-ți forța musculară cu Sarcodin. Sarcodin, pentru că fiecare pas contează. Sarcodin este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Emisiune sponsorizată de Sarcodin, pentru că fiecare pas contează. Bună seara și bine ați venit la 360 de grade. Ne dorim să fim activi, dar oboseala tot revine în agenda noastră cotidiană. De aceea am reinvitat-o pe doamna dr. Georgiana Tache, conferențiar universitar, medic primar, recuperare medicală, Spitalul de Urgență Floreasca București și specialist în nutriție, Metabolic Balance. Să ne explice care sunt riscurile atunci când avem o performanță musculară scăzută și ce putem face pentru a ne menține și îmbunătăți mobilitatea. Bună seara, doamna doctor, și bine ați revenit. Bună seara și bine v-am regăsit. Doamna doctor, care este legătura între mobilitate și performanță musculară? Da, legătura între mobilitate sau posibilitatea noastră de a desfășura activitățile fizice și performanța fizică este următoarea. Noi suntem ființe vii, suntem ființe mobile și trebuie să ne deplasăm sau trebuie să desfășurăm activitățile noastre de zi cu zi. Ce înseamnă asta? Activitățile din viața cotidiană, de exemplu activitățile gospodărești, cum gătim, cum facem cumpărături, cum facem curățenie, apoi sunt activitățile de autoîngrijire, cum ne spălăm, cum ne îmbrăcăm, sunt activitățile profesionale, cele în domeniul ocupațional, de asemenea sunt cele de deplasare, adică plecăm din casă și unde ne ducem, la cumpărături, la servici, în parc, unde avem o destinație anume și nu în ultimul rând sunt activitățile legate de desfășurarea timpului liber, de petrecerea timpului liber sau activități fizice. Toate înseamnă că noi ne mișcăm, că avem activitate și ne mobilizăm și trebuie să avem un nivel al acestei activități, adică ea să se desfășoare cum ar fi cap-coadă pe parcursul unei zile, cu o anumită viteză. Cam asta este vorba despre performanța fizică. Ce se întâmplă atunci când avem o performanță musculară scăzută? Deci când avem o astfel de performanță musculară sau fizică scăzută, înseamnă că ne este greu să ne ridicăm de pe scaun, ne este greu să ne cărăm cumpărăturile. Dacă liftul nu funcționează, ne este deosebit de dificil să urcăm treptele. Dacă vrem să ajungem mai repede, că suntem în întârziere și vrem să mergem alert sau să alergăm, poate ne și împiedicăm, ne dezechilibrăm, cădem sau obosim foarte, foarte rapid. Dacă se schimbă stopul, nu mai apucăm să traversăm strada. Deci o serie de disfuncționalități, dizabilități care apar și care n-ar fi fost până atunci sau ne putem desfășura activitățile cotidiene. Deci viața noastră capătă altă întorsătură, cu alte cuvinte. Doamna doctor, care sunt factorii care determină scăderea masei și a forței musculare? Ca să ajungem în situația în care ne scade și masa musculară și forța musculară și de aici performanța fizică și toate activitățile acelea sunt deficitare, vorbim despre nutriție corespunzătoare, aport proteic, de vitamină D sau de magneziu, alte minerale. Vorbim despre activitate fizică, pentru că masa musculară se depreciază dacă nu avem un anumit nivel al activității fizice. Vorbim de suplimente, de medicamentele, atenție, pe care le luăm și care pot deprecia masa musculară sau de suplimentarea anumitor hormoni datorită faptului că pe măsură ce înaintăm în vârstă, constelația hormonală se schimbă. Ce putem face pentru a menține această mobilitate? Vorbim despre nutriție, despre o alimentație corectă, vorbim despre proteine, masei musculare. Deci performanța fizică e dependentă de calitatea fibrei musculare. Ea, ca să se hrănească, are nevoie de proteină, de aminoacizi esențiali. Și unul dintre acești aminoacizi este leucina.
și nu leucina ca atare, ci un metabolit activ al leucinei este cel care sintetizează proteină contractilă, astfel încât să avem forță de contracție, să putem face activitățile de care vorbeam. Deci leucina, apoi vorbim despre o vitamină D care ar folosi calciu în contracție și un magneziu care ar cupla comanda sistemului nervos cu activitatea motorie. Care este soluția recomandată de dumneavoastră pentru îmbunătățirea performanței musculare? Soluția se suprapune peste ceea ce spuneam. În primul rând trebuie să ai nu neapărat o proteină de calitate superioară doar așa de amorul artei, adică nu trebuie neapărat să te focusezi pe asta, ci de pe ce poți să faci cu acest lucru, și anume este vorba de o alimentație corectă și ea, dacă este corectă, înseamnă să aduci organismului cantități foarte mari de alimente ca să acoperi nevoile musculaturii. Și ca atare este vorba despre acel metabolit de care spuneam, al leucinei. Da. Și se numește beta-hidroxibeta-metilbutirat, cam complicat, dar este cunoscut sub denumirea de HMB și mai ales sportivii îl folosesc ca și supliment. Alături de HMB este vitamina D, ce spuneam că folosește calciu ca să producă o contracție de calitate, și magneziu. Dacă n-ar fi magneziu, la nivelul sinapsei neuromotorii, deci care este puntea de legătură între comanda motorie și comanda nervoasă și cea motorie, ar exista o întârziere. Și atunci noi vrem să facem ceva și o facem cu oarecare întârziere sau nu o facem la un nivel corespunzător. Și ne putem accidenta. Putem să cădem, putem să fim la locul nepotrivit și să nu ne ferim în timp util. Doamna doctor, ce rol are joncțiunea neuromusculară în contracția mușchiului și mobilitate? Face transferul între ceea ce vrea sistemul nervos să facă, ce inițiem noi. Vrem să alergăm. Și mușchiul care dă comanda și duce la contracția musculară. Dacă există o întârziere, adică dacă avem magneziu puțin, și de aceea suplimentul pe care îl recomand eu are și magneziu, dacă avem magneziu mai puțin la nivelul sinapsei, această cuplare se face deficitar. Și spuneam că ne dezechilibrăm, că nu facem acțiunea în timp util, ceea ce poate să fie și foarte periculos dacă suntem, de exemplu, pe stradă, ne-am dezechilibrat și n-am reușit să revenim, sau dacă vrem să alergăm, să traversăm în fugă și forța musculară a membrilor inferioare nu ne susține. Deci e foarte important ca la nivelul sinapsei să se transmită foarte acurat și în timp util impulsul nervos. Care sunt beneficiile resimțite de către pacienți? Da, este vorba și despre pacienți care, să spunem, au îmbătrânit, deci persoane vârstnice cu boli neurodegenerative. Sunt și pacienți care au decompensări ale bolilor cardiovasculare, infarct, accident vascular cerebral. Sunt cei care au avut un accident rutier și au avut o fractură. Deci o mulțime de persoane, sportivi, accidentați sau sportivi care vor să facă performanță. Toți cei care au avut operații sau au fost internați și au stat imobilizați, au nevoie de recuperare, deci o paletă foarte largă de indicații, toți au nevoie de un supliment care să le redea calitatea vieții. Prin ce? Printr-o contracție musculară, printr-o activitate corespunzătoare. De ce este importantă, doamna doctor, să apelăm din timp la soluția recomandată de dumneavoastră? Apelând din timp, nu se petrece acea deteriorare a fibrei musculare, nu scade forța musculară, nu scade performanța, nu scade calitatea vieții și atunci e mult mai eficient să administrezi metabolitul acesta al leucinei, vitamina D și magneziu, pentru că ai efect în timp util. Doamna doctor, care ar trebui să fie atitudinea noastră în fața acestor, până la urmă, provocări care vin pe organism? Nu știu, ce sfat ne dați? Sfatul este că întotdeauna acea expresie să avem un stil de viață corespunzător este valabil, adică să avem o nutriție corespunzătoare și dacă aceasta nu este posibilă, să avem în vedere un supliment, să apelăm la un astfel de supliment care efectiv înlocuiește o nutriție deficitară, să avem un nivel al activității fizice, pentru că cel de zi cu zi doar ne asigură un fitness cardiovascular și respirator. Ca să nu cădem,
Ne trebuie un set de exerciții contrarizitive, ne trebuie ceva mai mult și, în ultimul rând, să ascultăm de sfatul medicilor atunci când ei ne recomandă anumite medicamente, anumite suplimente, o anumită terapie substitutivă. Deci să fim foarte deschiși către sfaturi venite în cunoștință de cauză. Până la urmă, există în mod cert soluții pentru creșterea forței musculare, există prevenție, există aceste modalități foarte interesante prin care putem, de ce nu, să prevenim tot felul de situații care pot deveni neplăcute dacă nu le luăm în calcul în timp util și trebuie să fim, bineînțeles, înainte de toate, foarte informați. Foarte corect. Există și prevenție și terapie. Prevenția e stilul de viață și terapia este atunci când ajungi în situația să iei un supliment și pe care trebuie să-l iei la lung, pentru că, de fapt, nu este un supliment, e un prieten al tău. Dacă suplimentul conține un aminoacid, dacă conține vitamina D, dacă conține magneziu, suntem tentați să le luăm separat și atât că le putem găsi ca terapie la oaltă și își potențează efectele. Deci și prevenția și terapia sunt perfect valabile. Ce ne mai puteți spune ca și concluzie, doamna doctor? Deci am văzut care este legătura între mobilitate și performanță musculară. Dacă bănuim că avem o performanță musculară scăzută, sigur că da, trebuie totuși să luăm aceste măsuri. Putem să facem lucruri pentru a ne menține mobilitatea. Ne-ați dat o soluție pentru îmbunătățirea performanței musculare, ne-ați explicat și cum acționează această proteina din această formulă. Până la urmă trebuie doar să fim vigilenți, pentru că atâta vreme cât avem beneficii grație acestei formule. Și mai există această formulă, este benefică pe măsură ce înaintăm în vârstă, pentru că vorbim despre sarcopenie, vorbeam și data trecută. Sarcopenia este această depreciere a masei musculare și a forței și a performanței, care se petrece inerent. Deci pe măsură ce îmbătrânim, pentru că proteinele... Chiar și pentru sportivi este... Da, cu atât mai mult, pentru că această proteină din supliment vine să sintetizeze proteina și să contracareze tendința de a distruge, catabolică a organismului pe măsură ce îmbătrânim, iar sportivii prin excelență utilizează proteină și tendința este nu numai să se utilizeze proteină, dar să se și distrugă fibra musculară, iar acest aminoacid, leucină și catabolitul său activ vin să contracareze aceste efecte, adică sintetizează proteină și previn distrucția proteică și previn deteriorarea fibrei musculare, care se petrec, după cum vedeți, ori la vârstici, ori la tineri care fac activitate fizică. Foarte interesant, doamna doctor. Până la urmă, deci sunt soluțiile acestea pentru creșterea forței și a masei musculare. Corect. O formulă de care putem să ținem cont și, iarăși foarte important, exact cum ne-ați învățat, trebuie să apelăm din timp la soluția pe care ne-ați recomandat-o, pentru că sigur că da, contează și momentul în care apelezi, pentru că cu cât e mai devreme, cu atât e mai bine. Este mai bine, vedere că exact. După 40 de ani începe declinul nostru structural și funcțional, ne vine sau să ne vine optimiști, să credem. Totuși, vă mulțumim foarte mult. Vă mulțumim foarte mult, doamna doctor. Vă așteptăm cu drag și în cadrul următoarelor emisiuni, iar noi ne revedem după publicitate cu Eugen Mărț. Emisiune sponsorizată de Sarcodin, pentru că fiecare pas contează. Crezi că ai probleme musculare când simți durere la cea mai mică mișcare? Slăbiciunea musculară nu doare, dar te poate ține departe de toate activitățile preferate. Sarcodin ajută la creșterea forței și masei musculare, reducerea riscului de cădere și fractură, îmbunătățindu-ți mobilitatea. Vino în farmaciile Catena și recâștigă-ți forța musculară cu Sarcodin. Sarcodin, pentru că fiecare pas contează. Sarcodin este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul.